pregătim melcușori, tocmai din castane. Avem nevoie și de plastrină care se întărește și nu o să cadă căsuța lor. Ascultă! De obicei, în parc, dacă înfloresc castanele, au flori lungi, se vede și pe poza aceasta, și coaja de la necomestibil este mai groasă, se vede aici și așa arată. Astăzi este ziua castanelor, noi am numit așa, pentru că am vrut să ținem o zi unde sustenabilitatea este în rolul principal și de aceea am ales castanele, pentru că aici este o grămadă de copaci de castani și am crezut că ar fi ideal să vorbim puțin despre cum se folosește castanele, că nu știu dacă știți, dar din castane se poate face tinctură și se poate face și detergent care este folosit în casă. Dar castanele, ca și pentru copii, este un joc de fapt care are o grămadă de metode de folosire.